Un bărbat de 35 de ani din municipiul Timișoara a fost depistat aseară în timp ce conducea un autoturism pe drumul național 66 în localitatea Bombejiu, deși avea permisul suspendat pentru depășirea vitezei reglementare. Acesta venise în Gorj la o întâlnire cu o femeie pe care a cunoscut-o pe internet. Polițiștii i-au întocmit dosar penal pentru săvârșirea infracțiunii de conducere a unui autovehicul pe drumurile publice, având acest drept suspendat. Șoferul s-a întors acasă cu autocarul.